Salutare tuturor! Astăzi vom face niște cercei. O să avem nevoie, iată, de tot ce este în imagine. Și să începem. Mai întâi vom tăia fâșii de ață cu lungimea de 17 cm. Numărul fâșiilor este la dorința voastră. Eu am tăiat 9 fâșii de 17 cm, după care va fi nevoie să le îndoiem în două. Fiecare fâșie la capăt o vom arde puțin cu bricheta ca să nu se destrame, atât după cum vedeți. După care fiecare fâșie de ață, fiecare fir de ață îl punem pe un ac de la o margine. Atent să fie la aceeași înălțime, la aceeași distanță de la margine până la ac. După care îndoiem și marginea următoare. Ultima ață va fi nevoie să fie de 19 cm și o să înțelegeți mai târziu de ce. La fel o topim la margini și o înfipgem și pe ea pe ac și încet în fiecare ațișoară să o punem după cum vedeți la mine pe mână. Fiecare capăt îl tragem și îl punem și pe el pe ac. Ca să fie toate egale, după cum vedeți, una e și puțin mai lungă, așa și trebuie să fie. Îndoiem în două, ca să rămână o ață mai lungă, de 19 cm, și acum cu acul le vom coace împreună, ca să se țină bine la un loc. Executați aceeași procedură ca și mine și la urmă cu acul faceți un nod. Și acum vom lua o mărgea care are o gaură foarte mare ca să încape toate ațele mie și o introduceți la capăt. Fiți atente ca să nu se vadă ața de desubt. Iată așa, trebuie să fie rezultatul vostru. Vă străduiți să puneți cârligelul pentru ureche foarte bine și să-l închideți bine. Iată rezultatul nostru. 2 cercei smătăcei. Vor fi un accent foarte frumos pentru un costum de baie, când veți fi bronzate. Iată așa. Pa, pa! Vă aștept pe canalul meu cu abonări, like-uri și comentarii.